Salut, Infocampus, mă numesc Pobalin. Am venit la Târgul de Educație să mă mai recreez și vă invit și pe voi, e foarte tare. Bine ați venit la standul Facultății de Drept și la prezentarea ofertei de Facultății de Drept, așa cum am anunțat, de care aminteam mai înainte, să intre pe cele 540 de locuri de care am... Sunt Arina, sunt studentă la Facultatea de Sociologie și Asistență Socială și vă așteptăm pe toți la Târgul Educație. Vino la limbi străine! Poți să spui bună ziua în 15 limbi! Guten Tag! Hello! Yo! Ohio! Salut, mă numesc Constantin Trandafir, sunt profesor de educație fizică la Liceul Teoretic Mihail Salveanu și am venit la acest târg ca să văd care e oferta educațională. Sunt la Facultatea de Istorie, de asemenea sunt și membru ASIT. Reprezentăm Facultatea de Istorie la Târgul Educației 2009 și așteptăm viitorii studenți să se îndrepte către facultatea noastră. Este o atmosferă de învățare plăcută și vine mult lucru plăcut, având două practici pe an în care ne plimbăm prin țară și punem în practică tot ceea ce învățăm teoretic. Merită să veniți! Dacă vreți să știți ce se întâmplă cu pământul și de ce sunt lucrurile așa cum sunt și sunteți măcar un pic curioși, veniți aici, vă așteptăm! De supererou, al gândirii. Scoateți România la iveală. Deci avem Casa Haznaua Poporului, așa, în care se află rechinii crizei. România se află paralizată și capturată de acești monștri marini, iar supereroii noștri încearcă să o salveze cu ajutorul, observați colegul nostru care poartă centura de siguranță a femeiului. Da? Ia, întoarce-te puțin, Dragoș. Centura de siguranță a femeiului. Reprezint Facultatea de Științe Politice din cadrul Universității București. Facultatea de Științe Politice nu se axează doar pe politică. Odată terminată poți să lucrezi ca ambasador în diplomație, ca jurnalist politic, adică îți creează un spectru foarte larg. Admiterea este pe bază de dosar și interviu, nu este foarte greu, ideea e să ai încredere în tine. Un mesaj să vină la FSP! Eu sunt Baluș, președintele Asociației Studenților Biologi și vă aștept la Facultatea de Biologie pentru că noi suntem cei mai tari. Mersi! Numele meu e Claudiu, reprezint Facultatea de Chimie și azi am făcut, ne jucăm puțin, Harry Potter are sarcină la profesorul lui Mendeleev să constituie tabelul periodic. Vino și ajută și tu să facem împreună tabelul periodic. Salut! Ciprian Băcan este numele meu, sunt președinte Asociației Studenților Universitatea București. Asociația noastră reunește 13 asociații membre de la facultățile Universității București. Este singura asociație reprezentativă la nivelul universității. Ne ocupăm de reprezentarea studenților și de rezolvarea tuturor problemelor, proiecte
dezbateri, conferințe, distracție, concerte, retreceri și tot ce cuprinde viața studențească. Universitatea din București este un etalon al învățământului românesc și în mod clar vor avea cea mai bună pregătire în Universitatea din București, unde toți profesorii sunt foarte bine pregătiți. Salut, eu sunt Ioana și reprezint Asociația Teamwork. Teamwork este o asociație non-guvernamentală care are ca misiune facilitarea acumulării de către studenți a experienței necesare încadrării eficiente pe piața muncii și avem foarte multe proiecte de desfășurare. Spre exemplu, chiar mâine se va derula unul dintre evenimentele organizate de noi în Grădina Botanică,